Succesul fantastic care l-a avut Volkswagenul Käfer sau broscuță, care a fost în fabricație din 1938 până în anul 2003, a determinat firma germană să reediteze acest automobil, sperând la aceeași apreciere din partea pieței auto. Dar nu a fost să fie tocmai așa. Noua broscuță nu a rămas în fabricație decât din 1997 până în 2011. Noul vehicul avea doar o stilizare asemănătoare cu predecesoarea sa, tehnic era cu tot o altă mâncare de pește. Dacă prima a fost construită după formula totul spate și folosind un motor boxer răcit pe aer, noul automobil avea să fie unul complet diferit. Noua mașină avea să se bazeze pe conceptul totul față, iar motoarele, acum răcite pe lichid, au fost montate toate transversal și nu longitudinal cum era la modelul de debut. Astfel a rezultat un automobil cu comportament complet diferit. Dacă mașina lui Porsche era o mașină supraviratoare prin excelență, noua mașină are un comportament subvirator. Privind cu atenție acest aspect, nu putem spune decât că noul Beetle a făcut un imens pas înainte în materie de siguranță, știindu-se faptul că subvirarea este mult mai ușor de controlat decât supravirarea, aceasta din urmă necesitând contrablocajul și accelerarea, care este contra reflexelor umane. Totuși, chiar beneficiind de acest avantaj uriaș și de motoarele cu mult mai avansate tehnologic a anilor 2000, mașina nu a mai avut succesul primului model. Dar aici vina nu este a mașinii, ci a contextului economico-social. Dacă după război oamenii aveau nevoie de un automobil ieftin, fără caracteristici deosebite, în 2000 mașina nu a mai găsit același context, ci un public mult mai pretențios. Încercarea de a utiliza o pleiadă de motoare nu a putut să aducă succesul vechiului Käfer. Astfel, noul Beetle a avut motoare cu 4 cilindri în linie, cu cilindrei de 1.4, 1.6, 1.8 și chiar 2 litri. Au existat de asemenea chiar și versiuni de 1.8 litri turbo. Dar asta nu era tot. Pe Beetle puteai găsi și motoare cu 5 cilindri în linie de 2,5 litri și folosind numai puțin de 20 de supape. Iar dacă asta nu era destul, mai erau în ofertă și motoare VR cu 5 sau 6 cilindri cu cilindrie de 2,3 și chiar 3,2 litri. Aceste motoare aveau 20 și chiar 24 de supape în compunerea lor. Practic, motoarele VR erau un fel de motor în V cu un unghi așa de strâns încât avea o singură chiulasă, arătând într-o oarecare măsură ca un simplu motor în linie. Cei atrași de diesel au avut și aceștia nemuritorul motor 1.9 TDI în ofertă. La această mulțime de motorizări, constructorul german a adăugat cutii de viteze manuale cu 5 și 6 rapoarte pentru cei ce îndrăgesc acest concept, dar și cutii automate cu 4 și 6 viteze, triptonice sau DSG, pentru cei mai comozi. Așadar, de toate pentru toți. Mașina avea un design rotund, drăgălaș și în mare măsură se asemuia cu mașina concepută de Porsche în anii 30. Acest aspect, de altfel, a și scos modelul în evidență, fiind apreciat atât de către publicul feminin căruia îi se adresa, cât și de cel masculin. Mașina a fost produsă atât ca model închis, cât și cabriolet. Modelul prezentat este cu pavilionul transparent, oferind atât senzația de automobil deschis, cât și avantajul unui automobil complet închis. Mașina a fost foarte apreciată pentru designul inovator și clasic deopotrivă, dar nu a mai avut din păcate longevitatea celui din trecut. Totuși, mașina a avut și are încă o mulțime de fani, dovadă fiind numărul mare de Beetle-uri pe care le întâlnim încă în trafic, chiar dacă și cel mai nou are deja onorabilă vârstă de 14 ani.